Eminem. Se spune mult adevăr în glumă. Individualitatea mea constă în următorul fapt. Dacă sunt suficient de bolnav ca să cred un lucru, atunci sunt suficient de bolnav să spun cu voce tare. Fii mândru de cine ești. Țintesc spre lună. Sunt prea ocupat să privesc stelele. Întotdeauna mi-am dorit asta, dar aproape că se transformă mai mult într-un coșmar decât într-un vis. Pentru oamenii pe care i-am uitat, nu ați rămas în mintea mea dintr-un motiv oarecare și probabil că oricum nu meritați nicio atenție din partea mea. Încrederea este greu de obținut, de aceea cercul meu de prieteni este mic și restrâns. Toată lumea are obiective, aspirații sau orice altceva. Și toată lumea a ajuns într-un moment al vieții în care nimeni nu a crezut în ele. Adevărul este că nu știi ce se va întâmpla mâine. Cineva mi-a spus asta odată, că lucrul care mă face rău este același lucru care mă face bun la alte lucruri. Încerc să tratez toți banii pe care îi câștig, ca și cum ar fi ultima oară când am câștigat. Fii mândru că ești scăpat de sub control. Nu mi-e rușine de nimic. Oamenii pot încerca să se reinventeze. Nu cred că poți schimba cu adevărat cine ești, pentru că cine ești rezultă din faptul de unde ai venit și ce ai făcut până acum. În spatele fiecărei persoane de succes se ascunde un pachet de haters. Oricine cu jumătate de creier va fi capabil să înțeleagă când glumesc și când vorbesc serios. O viață normală este plictisitoare. Familia mea nu m-a prea susținut. Ei au avut așteptări mari în privința mea. Nu-mi pasă dacă ești negru, alb, hetero, bisexual, gay, lesbian, scund, înalt, gras, slab, bogat sau sărac. Dacă ești drăguț cu mine, voi fi drăguț și eu în schimb. Simplu ca bună ziua. Când fac ceva, trebuie să o fac până la capăt.